Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac o ciorbă de porc și o să bag și câteva perișoare în ea. Am aici niște oase din astea de porc. Le bag aici să le fierb. Așa, o să bag eu puțină sare ca să-mi arunce spuma afară. Așa. Lăsăm să fiarbă și după aia vă arăt eu mai departe. Până atunci am tai eu o ceapă. Hai să tai, nu tai mare, că nu fac multă ciorbă. Dar asta bag ceapa în, când bag legumele, când aproape e fiartă carnea, oasele, că nu am carne. Și am legume din alea ce am în congelator. Vedem, pun de amele sau am și din alea de cumpărat ce au toate legumele. Vedem. Las ceapa pregătită și după aia vedem ce facem mai departe și eu o să revin. Haideți, dragile mele, să facem acum perișoarele. Radem aici o ceapă. Eu rad una din asta roșie. Una, hai să mai pun și din asta albă. Jumătate, nu pune mult. Atâta, nu pune mult. Așa. Acum punem un ou. Am pus aici o felie de pâine la muiat. Nu fac din toate perișoare, o să vă arăt ce mai fac cu restul. Dacă nu aveți pâine, puteți să puneți pe smet. Așa, eu am carne porc vit aici. Așa. Trebuie să mă spăl pe mâini, să mă șterg. Punem puțină vegeta, asta e opțional. Deci dacă doriți o puneți, dacă nu, nu. Eu vă arăt rețeta mea. Puțină sare. Buia. Așa. O să punem piper. Și încercăm să incorporăm în oasele fierb. O să punem puțină verdeață cu niște pătrunjel și foarte puțin mărar proaspăt.
Acum gustăm de sare. Putem să punem sare. Așa. Acum le lăsăm puțin să stea, ca să se intre și după aia vă arăt. Haideți să facem perișoarele. Nu le facem nici mari, dar nici mici. Le dau așa prin făină. V-am zis că eu nu fac din toate pentru ciorbă. O să mai fac și ceva cu sos de usturoi și smântână. Deci o să le fac. Acum fac aici pentru ciorbă, ca să stea, să poată să stea un pic până să fierbe carnea. Și restul o să le fac în sos de ciuperci, sos alb. Deci fac și felul 2. O să fierb niște paste și să vedeți ce felul 2 delicios fac. Puteți să fierbeți orez. Când le pun în oală, mai dau eu, mai le modelez eu. De-aia ați văzut că fac o oală mică de ciorbă, numai ca să... Trebuie să fac tot ceva mai moale, că v-am zis că Costel a început la dinți și acum i-au pus știfturile sau nu știu ce cum să spun. De-aia nici nu am mai intrat live, că au zis că el nu vrea să se prezinte fără dinți. A zis, las când scad dinții, atunci mai intrăm. Atât, pentru ciorbă e suficient de atât. Așa, haideți să-mi iau altceva și le facem pentru restul. Și aici puțină făină. Acum mărimea o alegeți dumneavoastră. Mai mici, mai mari, cum vă place. Eu am ciuperci congelate de data asta. N-am proaspete. Dar au fost proaspete. Dacă am avut prea multe, mi le-am congelat. Deci din jumătate de kilogram de carne facem 2 feluri de mâncare. Că asta cu sos îi fac numai bine, are și mâine la lucru. Dar cred că fie paste. Nu prea îmi place orezul. Și mai bine fie paste. Să vedem ce am pe acolo. Și să-mi placă, bineînțeles. Și eu, ia, tăiței, tagliatelle merg cu sosul ăsta.
Spaghete și astea, ele merg. Haideți că eu le fac și vă arăt când încep la tocănița să fac. Haideți să vă arăt la tocăniță. Cam o ceapă mare, o 3-4 căței de usturoi. Așa, le punem aici și le călim. Punem puțină sare. Am aici ciupercile, care v-am zis că le-am avut cu ele. Le-am brune și le-am congelat. Nu lăsăm mult ca să nu li se ardă usturoiul. O să pun puțină voia. Și acum punem ciupercile. Acum le călim. Și când sunt aproape călite, atunci vă arăt când pun perișoarele, dar până atunci eu îmi pregătesc smântâna. Smântâna o să o amestec eu cu lapte. Cam 250 de grame așa de smântână. Amestecăm cu lapte ca să fie mai lichidă puțin. Deci cam așa, cam 250 de grame de smântână. Smântână, dacă aveți din aia de gătit, puneți din aia. Dacă nu, smântână normală de mâncare. Asta le lăsăm ca să absoarbă toată apa, să iasă din ele. Putem să mai punem puțin lapte. Dacă nu aveți smântână, puteți să faceți și cu lapte numai. Aici o să pun puțină făină, cam jumătate de lingură, cam atâta de făină. Asta se dizolvă mai greu, că nu e din aia lichidă, dar merge. Punem mărar înăuntru. Și ăsta o să-l turnăm, dar vă arăt eu când îl turnăm. Nu acum, o să vă arăt eu când îl turnăm, când ciupercile sunt aproape gata.
sare. Și o să revin. Haideți să vă arăt. Carnea e aproape fiartă. Eu acum am zarzavaturi din astea pentru... cu de toate. Cu de toate în ele. Și fasole verde și cu de toate. Am avut cam jumătate de pungă. Așa. Bag un cartof. Am tăiat un cartof. Bag și ăsta aici. Așa. Un bulion din asta ce am făcut eu, ce am eu făcut în casă. Ceapa. Și lăsăm să fiarbă. Și când aproape sfierte, atunci băgăm perișoare. Numai stați că vreau să bag și un cup de legume în el, ca să-i dai un gust mai bun. Și lăsăm să fiarbă. Și când e aproape fiert, atunci băgăm perișoarele. Haideți să vedeți, ciupercile noastre sunt aproape gata. Acum băgăm sosul ăsta peste. Dacă mai trebuie, o să mai băgăm noi și lapte. Eu zic că mai trebuie puțin lapte. Acum ele sunt roșii de la boia. Dacă doriți, băgați boiaua, dacă nu, nu. Așa. Și acum o să băgăm chiftele, lupțele astea ce le-am făcut pentru așa ceva. O să le băgăm aici. Ne fierbem aici în sosul ăsta de smântână. Vedeți ce bun iasă. Mai facem și alte rețete, nu tot originalele. Așa. Acum punem capacul și lăsăm să fiarbă. Vă trebuie o cratiță care să nu vă prindă sosul. O cratiță bună. Și o să revin. Haideți să vă arăt. Eu le-am lăsat cam 20 de minute. O fiert. Să vă luați o cratiță mai mare sau o tigaie mai mare. Eu m-am luat asta mică și nu m-am chinuit cu ea. Așa. Acum punem puțin oțet, ca o linguriță de oțet
Dacă nu și mai puțin. Așa. Asta se pune ca să nu fie ele grețoase, știți? Bine, eu pun și la sos de mărat, pun oțetul. Și acum mai punem verdeața. Și gata e găluștele noastre, adică perișoarele noastre în sos de smântână. Eu acum mă pun să fierb pastele. Gata. Deci cu ele am terminat. Scuzați mizeria că n-are rost. N-are rost să vorbesc. Asta am vrut să mă uit aici la ciorbă. Vreau să gust să vedem dacă e destul de sărat. Foarte puțină sare o să mai pun eu la final. Și aici vreau să fac din albuș, o să fac zdremțe acolo înăuntru, dar nu acum. Că prima dată trebuie să punem perișoarele, să mai fiarbă și... Așa, numai mie le-am pregătit ca să le am pregătite. Din albuș o să fac zdremțe și din gălbenuș o să amestec cu smântână și o să pun la final. Acum de acrit, eu am pus bulionul ăla și e destul de acru, dar dacă doriți mai acru, mai puneți, eu știu, sare de lămâie, dar aia în farfurie, mai bine, eu așa spun. Sare de lămâie sau dacă aveți borș natural, puneți că iară e bun. Cartofi imediat îți gata. Eu pot să pun acum perișoarele, dacă tot l-am deschis. Auziți ota asta că mergem, că am lăsat-o pe minim, dar tot se aude. Da. N-am ce să fac, că nu pot să lucru fără ea, că se face abur și nu-mi place pe mobilă. Oala mea e mică. 3 litri jumate cred că are. Sau 3 litri. Cam așa, nu-i mare. Dar să încercați și perișoarele alea în smântână. Să vedeți în sos de smântână, să vedeți ce bune o să. Deci mai altfel, că tot am făcut așa chiftele în sos de roșii. Tot așa am făcut. Dar așa cu ciuperci. E super fain. Acum noi amestecăm foarte ușor, numai ca să le vedem cum îs. Și le lăsăm să fiarbă. Haideți să vă arăt. Acum din albușele astea eu fac zdremțe. Le bat puțin și fac așa zdremțe în ciorbă. Că n-am ce să fac cu ele și păcat să le las așa. Acum pregătim smântâna. Deci peste gălbenușe. Nu pun făină, nu pun nimic. Pun numai puțină vegeta. Dacă mai trebuie sare, să-și mai pună fiecare. O să pun puțin piper măcinat. Că nu mai am aia boabe, trebuie să mi le bage costel, că nu pot să deschid. Și acum pun smântână. Eu nu am din aia de gătit, dar am smântână dulce și atunci puteți să puneți.
Nu puntuată, 250, cred că are, ba 200 de ml. Nu puntuată, ajunge cam 100 de ml, că oala mea, v-am zis că e mică. Acum iau din ciorbă, ca să-mi pun aici peste ea. Oricum eu nu mai las să fiarbă. Că n-am pus făină și atunci nu mai las să fiarbă. Că nu-mi trebuie să... Și turnăm peste. Deci e o delicatese. Asta este o delicatese. Mai am aici frunzăraie să mai tai. Câteva. Mărar, pătrunjel, leuștean, ce doriți spuneți. Prin focul. Gata. Nu mai fierbem. Punem o mână de verdeață. Acum puneți cât vă place. Uitați ce fain a ieșit. Să o mânci cu ochii. Ca să o gust eu. Minunată. Nici nu mi-ai trebuie nimic. Eu acum mi-am pus apă pentru paste. O să fierb din astea, tagliatelle, că nu știu să vorbesc. Tagliatelle o să fierb. Acum nu mai vă țin eu să fiarbă, că toată lumea știe să fiarbă pasta. Să fiarbă apa. Tagliatelle sau teiței largi, cum doriți să le spuneți. Ca de obicei știți că eu fierb mai multe ca să-i las și la măiuța mea. Îi dau așa câteva. Îi pun puțin parmezan și să vedeți ce mănâncă. Ok, cam atât. Eu le fierb și după aia o să vă fac farfuria, să vă arăt farfuriile, să vă arăt rezultatul final. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final. Deci ciorba a ieșit o bunătate cu perișoarele, super, super faine. Uitați ce fain i-a ieșit. Vedeți? Ce fain i-a ieșit. Și aici avem tagliatelele. Uitați. Cu perișoarele făcute în sos de ciuperci. O bunătate. Moi faine. Uitați ce fain i-a ieșit. Deci, dacă vreți să faceți rețeta, vizionați videoclipul și acolo vedeți modul de preparare. Vă mulțumesc și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!